Da, salut lumea, numele este Penguin și bine am găsit la un nou episod de acest canal, pe acest canal. Știu că nu m-ați mai auzit cum vorbesc eu de foarte mult timp, pentru că am început școala, știți, destea, deci n-am foarte mult timp, teme, la 12 vin acasă, uneori la 1, mai ajung, îmi fac temele, la 2 termin și de la 2 stau, mai fac ceva pentru școală, îmi fac examenul, mai înscriu, mai îmi fac, mai... Da. Deci, mie îmi pare foarte rău, la început vacanța, trebuie să mă înțelegeți, adică dacă nu mă înțelegeți, chiar voi nu sunteți la școală, adică, na. Știu, sunt clasa 3, dar și acolo e ceva greu. Și azi, pentru că e o zi de școală, o să mergem la minat, pentru că nu cred că o să termine episodul ăsta, dar sper să uite lumea la episodul ăsta. Și da, parcă e sonorul ăsta puțin prea încet. Ia asta, muzica și făută, Așa, poate, cred că nu auzeați voi înainte. Scuzați-mă. Hai să punem două bucăți astea care mai avem nevoie. Ce mai avem nevoie? O să mergem și la minat, să facem mult rost de diamant, pentru diamant. Eu mă duc mai mult la minat. Hai, vreau... La music, hai să dăm ăsta mai început, ce uite asta. Ăsta și mai încet bloc. Atât, ăsta așa, pe aici. Gata? Ok. Hai să ne ducem în căutare de mină. Așa, și o să mă duc departe, adică vreau să mă duc, să mă duc, pentru că dacă nu mă duc, nu mă duc, adică nu. De aici mai trebuie să punem de asta de anul și mă duc. Deci da, avem multă treabă în 5-10 episoade, măcar poate o să reușim în 5-10 episoade. 5-10 episoade, hai. Sunt o mamă, ne-a crescut toată ferma. Și știți că facem din jumătate, nici un sfert de fermă facem 2 stacuri. Da, acum. Ok, hai să ne culcăm și să mergem la minat. Mai luăm ce mai luăm de aici. Ok, am ironul ăsta, nu vreau să am atât de mult pentru că nu îmi trebuie foarte mult. Craftingul, mâncare, o să ne sculegem, luăm și pe aici ce mai am? Niște lemn am. N-am, o să merg să iau când o să plec și o să culeg ferma, să culeg ferma pentru că n-am mai cules de mult și trebuie să culegem ferma și da, ce să mai vorbim despre școală, nu cred că ați avea chestii. Adică, da, să-mi scrieți în comentarii dacă sunteți mai mari, adică chiar sunt curios. Dacă se uită una mai mare de la 5-a, 4-a, să vedem, să văd dacă se uită, pentru că sunt curios. Uite așa, mamă, cât e. Nu mai stau să culeg, o dau așa, pe toată. Așa. Deci vă dați seama cât am aici? Tot? Și ia. Am auzit foc. Ok. Deci cine dă? Ok. O să-l lăsăm, nu să merg să-l bat. Pentru că mai rar mă... Futu-ți Dumnezei! Alergem. Ce n-ai bine, gata, ferma. Nu permit așa ce fac.
ce mă atât de puțin de asta? Bă, ori nu am cules pe toate. Ori e ceva neregulă. Tot te Dumnezei, mă, tigăienul. Stai la coada, bă. Mene, de ce nu moare când îi dai o sabie? Știam că găinile mor, repede. Știi tu cât am făcut foarte puțin. The white water. Mă aștept să vorbesc. Și da, hai să o zic. O zic? Hai că o zic. Mă, deci nu pot să zic. Nu. Da, hai că o zic. De ce? Nu știu cum să mă pun, cum să mă explic, adică am nici probleme cu engleză. Am zis. Da, te auzit foarte bine. Am nici probleme cu engleză și de aia nu pot foarte mult să filmez, pentru că am și mici probleme cu engleză. Deci îmi pare mult rău, dar asta e viața mea. Așa, hai să punem crafting-ul ăsta și să ne craftăm din 12 stil ăsta pâine și jumătate de spec ăsta și hai să mai vorbim despre școală, că deja mi-a luat cheful. Așa, să audă ok. Și ne mai crescut și de la pe acolo, da, cred că bă, i-am ok, perfect. Jump, da, să ne punem aici, stai. Până să las la mine și cam atât ia, nu? Torți am luat, ok, e bine, bă, deci nu mai comentați, băi, frate, bă, vă uitați la mine, de ce mă bănați astea? Oare, comentați? Nu am intrat pe calculator de mult timp. Să mergem încolo, în partea aia, pentru că am stat pe aici și degeaba, pentru că nu am găsit nicio mină. Hai să luăm copaci, știi că deja mai... Facem satul ăla când o mai avea și noi diamante, când o merge la minat, când o avea... Hai, poate ne ocupăm de acum, poate nu stai aici. Și m-am gândit încă la o chestie, să fac, după ce terminăm și batem dragonul, ori să începem alt sezon, ori să ne jucăm cu moduri, adică să bag moduri pe Minecraft. Nu știu, poate vreți, poate nu vreți, unii dintre voi. Și îmi spuneți, dacă nu vreți, asta e, nu fac și cum vreți voi, adică. Hai să mergem în partea aia. Nu mi-am făcut o barcă pentru că o să am nevoie de o barcă. Uite, am nevoie de o barcă și am o barcă. Și am o barcă, mi-am luat. Și o să merg, uite așa încolo, pe barcă. Nu mai stau. Uite, pe barcă, o să merg așa. Ui, ce calme. Bă, ăsta copii, jucăm pe... Mamă, bă, mi se duce control. Nu mai înțeleg. F5 și barca nu pleacă. E ceva ok. Uite și câini. N-am luat. Oasele astea la mine, dar să știu că pe aici sunt câini și să-mi iau unul acasă. Adică nu o să am eu foarte mult grijă de el, pentru că nu mai fac să ai grijă de el. De câine e doar așa, să dacă te atacă să știu. Da, știu. Ok, hai că am găsit, sper că o mină. Sper că am găsit, uite și iron aici. Bă, eu cred că am destul iron. N-am găsit o mină. Episodul ăsta să țină 21 pe undeva pe acolo. De munte. Pe acolo. Club. Da, deci hai să mergem înainte pentru că, na.
What? Ați văzut câinile ăla? Băi, el mi-a luat coordonatele. Ah. Hai să mergem înapoi repede. Hai că o să pun... Nu pun. Hai că nu durează mult. Că mergem înapoi pentru că eu nu știu bine să mă întorc acasă fără coordonate. Ia de aici și o luăm așa. Așa, hai ca să ne mai ducem. F3 coordonatele, ia. Minus 278, 278, 63, 63, 2, 7, 275, 275. Le-am luat și hai să mergem încolo pentru că tot pe noi m-am șerat la încredere. Ori vreți de acum să bag moduri? Și dacă vă deranjează tastatura, nu știu ce vă deranjează. La chestia asta, deci mie îmi place extrem de mult. Extrem, deci nu chestia de chestia asta, că este făcută special pentru ca să aude făcută iată. Eu cred că este cata mea. Da. Da. Crezi că eu mină. Ce faci, mă? Băi, frate. Deci mi-a picat? Au. Deci am de la promoție, fac promoție, iau de la promoție, deci le-am pe toate. Deci am Penny Market, poate știți că ăștia care stau după aici, pe Umbrella. Poate știți de Penny Market, nu? Băi! Fac nebun. Și mai repede am ajuns. Bă, da, mi-mi place că aici se oprește barca, adică 1.10. 1.10 e cel mai good, doar că trebuie să dai să încarcă prostia de acolo până poți să dai a doua oară. Adică e puțin cam nasol, dar tot ne descurcăm noi. Deci, deja sunt 12 minute, s-au făcut și noi n-am făcut nimic. Deci nimic. Nimic dacă mă înțelegeți, adică știți și voi. Deci am închis să mă joc mai clar. Și o să avem și o textură. Ia să nu bag eu cu textura, mă. Nu bag eu, mă, textura, mă. Dar nici nu-mi place prea mult cu textura, dar hai să băgăm, adică zic și eu. Dacă mă dau mai aici, mă aud mai bine. Da. What? Nu să stăm mai aici. Să ne auzim mai bine, dar nu-mi place. Să scoatem textura, că e urâtă. E urâtă aia care ne-a dat-o Geoda. Nu cunoașteți, nu cred că îl cunoașteți, că ne-am filmat sau am pus un episod de Skyblock, dar de mult, bă, de mult, când aveam eu laptop atunci. De mult, laptopul, când eram la început de Minecraft, adică ne jucam Skyblock, deci cred că nici nu mai am, nu cred că n-am pus. Dar n-am făcut mare lucru, el nu mai vorbea, se pune mod. Nu era cine știe ce, hop și așa. Adică nici nu mai știu dacă l-am postat. Atunci n-am avut timp și cred că Joe o să vedea chestia asta. Da. Bă, și eu nu mi-am luat un pat. E perfect. Fuck it. Ok. Așa. Mamă, cât sport stai aici. Tot te are.
Și așa ne ducem prea bine cu mâncarea. Deci o să omorâm porci. Omorâm porci pentru că ne ducem prea bine cu mâncarea. Hai că avem 18, bine, hai să plecăm. Și la trăpâine fix acum când m-a pus să filmez. Deci până acum n-a lătrat, nu s-au auzit și când am filmat eu, s-au apucat să lage. Pentru că avem o vecină, băi frate, zici că ai trumpită, deci două. Bine, vecina lui John. Deci stă la 4, deci fii atent. Câine, mamic, nu vă face nimic, deci nu ne face nimic, da. Deci o vedea, o omoră pe aia. A, să mă doare cum baci, eu pe mine mă tâmpește femeia. Deci o proastă. Ne zice nouă, doar lăsați câinii în pace. Și dacă spuneți, da bă dracu, să vă ia de câini. Da, deci are o minte neotat de aici, să știți. Bă, de mai avem unul. Încă merg înainte. Ce strat suntem? De la stratul 8. Hai mergem la fără de apă. Pe ce apă? Hai că eu nu stau să mă duc la apă, stau să mă duc la diamante. Da, la diamante. Hai, Sharon nu stau, Sharon e bun. Pentru că de ce nu Sharon? Pentru că la... Că nu, pentru că de ce nu. Și luăm în jos. Uite, căul bune, căul. Și da, cred că vi se pare ciudat de ce. Totuși nu știu engleză, dar vorbesc engleză. Da. Le știu, dar nu le știu, adică gen să vorbesc, să zic ca el mai în YouTube pe nu știu. Ai de viața mea, Creeper, ai de mine. Hai să-l omorâm, să încercăm. Stai acolo. Ok. E perfect, l-am omorât. Nu. Bă, dar hai să dăm și căul, adică na. Decât deloc mai bine. Se auzi apa aia. Bă, da, mă înșerc, dar n-avem, dar nu se vede bine în mine. E întuneric. Da, putem să punem tot la mână. Da, deci nu o să punem Shaidar apaca. Și hop, și am ieșit la suprafață. Bă, și voi care ăștia, poate mai zic, am colegi, adică unul, adică nu știu. Acum crede chestia asta că nu-i place canalul meu. O să-mi placă, frate, tot continui, pentru că am ales chestia aia și e gen, e, cum îi zice, mă, e alegerea mea și moră-te, nego! Se mișcă pe aici ceva. Ok. Hai să continuăm. Deci dacă nu mai găsim diamante, sunt rip. Pentru că nu am găsit diamante și eu mă oftic, pentru că tot ce am făcut suntem la episodul 10, adică cred. Nu că țin cont. N-am făcut nimic, deci nimic tot episodul. Deci
toate chestiile astea avem iron, atât. Iron. Și eu vreau să am diamant, măcar un pickaxe. Enchantat alții, în asta, da. Bă, și am văzut la youtuberele ăștia mai mari că ei nu mai fac serie, adică Minecraft serie. Cred că și da, și ei au început cu asta, nu vă dați seama. Pentru că orice youtuber ar începe cu așa ceva. Și da, și eu încep cu așa ceva, deci, na. Câte măsuri, da, poate să mai jos. Hai și mai jos. Da, 13, adică nu. Ce-am dat? Atât. Avem la cobblestone. Scuzați aia care sunt pe telefon. Gata. Am salvat situația. Trollul ăla nu se mai luăm, adică avem destul. 34 și când am ajunge la 30 și o să ne oprim la 30, adică la 13, pardon. O să ne oprim și o să minăm pe acolo pentru că vreau să găsesc diamante. Ia să dau. Da, nu știu unde e apare. Bă, nu vreau ca voi peste tot ce șanse. Și bam! A 18, acum mergem în jos și încă puțin 16. Acum aud lag. Deci pe aici înseamnă că ne salvează, suntem diamante. Deci sunteți pregătiți? Am găsit de asta. Care unii spun că sunt diamante pe lângă el. Deci, nu. Pe bune, serios. Serios. Se fucking serios. Fucking serios. Se fucking ros. Deci cam asta a fost ca acest episod de astăzi. Eu am fost Penguin. Până data viitoare, spun ceau. Pa!